Pace! Vă spunem și în seara aceasta, bine ați venit, ne bucurăm din toată inima că ați putut să ajungeți chiar dacă afară plouă și e alunecuș. Ne bucurăm că în seara aceasta putem să fim împreună și așa cum îngerii au spus păstorilor, nu vă temeți căci vă aduc o veste bună, la fel și noi în seara aceasta vă spunem că vrem să vă aducem o veste bună. Și nu orice veste, ci vestea cea mai bună și cea mai minunată. Vestea că Domnul Iisus Hristos s-a născut, vestea că Mesia, Mântuitorul, a venit. A venit nu doar ca să fie un copil într-o iesle, ci a venit ca să mântuiască fiecare om, fiecare suflet, mic, mare, pentru fiecare a venit. El a venit ca și copil într-o iesle, într-un grajd, dar a venit să și moară pentru noi, pentru fiecare. Și vestea aceasta vrem să o aducem în seara aceasta și ne rugăm din toată inima să fie o veste care să vă aducă bucurie, să aducă bucurie fiecărui suflet în seara aceasta. Și așa cum obișnuim noi la Oana, orice lucru pe care îl începem cu rugăciune. Așa că vă rog să ne ridicăm și o să rog ca în această rugăciune cu voce tare să ne conducă fratele Miron.
numele lui Juki toți a fost acea. Maria, mama lui, era logodită cu Iosif și înainte să locuiască ei împreună, ea s-a aflat însărcinată de la Duhul Sfânt. Iosif, soțul ei, era un om neprihănit și nu vrea să facă de rușine înaintea lumii, de aceea și-a pus în gând să se despartă de ea în liniște. Dar, pe când se gândea el la aceste lucruri, ea i-a apărut în vis un înger al Domnului și i-a zis: Iosif, fiul lui David, nu te teme să o iei la tine pe Maria, soția ta, căci ce s-a zimislit de la Duhul Sfânt, ea va naște un fiu care îi pune numele Iisus, pentru că el va mântui tot poporul său de păcatele sale. Dumnezeu a spus, toate acestea s-au întâmplat ca să se împlinească ce a vestit Dumnezeu prin prorocul care zice: Iată, fecioara va rămâne însărcinată, va da naștere unui fiu și îl vor pune numele Emanuel, care tălmăcit înseamnă Dumnezeu este cu noi. Când Iosif s-a trezit din somn, a făcut ce-i poruncise îngerul Domnului și a luat el pe soția sa. I-a născut un fiu și el i-a pus numele Iisus. Aceea a ieșit o poruncă de la Cezar August să se înscrie toată lumea. Toți se duceau să se înscrie fiecare în cetatea lui. Iosif s-a suit și el din Galileea, din cetatea Nazaret, ca să se ducă în Iudeea, în cetatea lui David, Betleem, să se înscrie împreună cu Maria, logodnica lui care era însărcinată. Pe când erau ei acolo, s-a împlinit vremea când trebuia să nască Maria. Și a născut pe fiul ei cel întâi născut. L-a înfășat în scutece și l-a culcat într-o iesle, pentru că în casa de poposire nu era loc pentru ei. Betleem, așa cum mi s-a profețit, la noi Mesia a venit, într-o iesle s-a născut la Betleem, așa cum mi s-a profețit, la noi.
ținutul acela erau niște păstori care stăteau afară în câmp și făceau de strajă noaptea împrejurul turmei lor. Și iată că un înger al Domnului s-a înfățișat înaintea lor și slava Domnului a strălucit împrejurul lor. Ei s-au înfricoșat foarte tare, dar îngerul le-a zis: Nu vă temeți, căci vă aduc o veste bună care va fi o mare bucurie pentru tot norodul. Astăzi, în cetatea lui David vi s-a născut un mântuitor care este Hristos Domnul. Iată semnul după care îl veți cunoaște. Veți găsi un prunc înfășat în scutece și culcat într-o iesle. Și deodată, împreună cu îngerul, s-a unit o mulțime de oaste cerească, lăudând pe Dumnezeu și zicând: Slavă! După ce au plecat îngerii de la ei ca să meargă în cer, postorii au zis unii către alții: S-au dus în grabă și au găsit pe Maria, pe Iosif și pruncul culcat într-o iesle. Toți cei ce au auzit se mirau de cele spuse păstorilor. Maria a păstrat toate cuvintele în inima ei. Și păstorii s-au întors slăvind și lăudând pe Dumnezeu pentru tot ce văzuseră și auziseră și cum era în tocmai cum i se spusese. După ce s-a născut Iisus în Betleemul din Iudeea, în zilele împăratului Irod, iată că au venit niște magi de la răsărit în Ierusalim și au întrebat: Unde este împăratul de curând născut al iudeilor? Fiindcă am văzut steaua lui în răsărit și am venit să ne închinăm lui. Când a auzit împăratul Irod acest lucru, s-a tulburat mult și tot Ierusalimul s-a tulburat împreună cu el. Aduna toți preoții cei mai de seamă și toți cărturarii norodului și a căutat să afle de la ei unde trebuia să se nască Hristosul. În Betleemul din Iudeea i-au răspuns ei, căci iată ce a fost scris prin prorocul.
Și tu, Betleeme, țara lui Iuda, nu ești nici de cum cea mai neînsemnată dintre căpetenile lui Iuda, căci din tine va ieși un conducător care va fi păstorul poporului meu, Israel. Așa, atunci Irod a chemat la el pe margine ascund și a aflat în tocmai de la ei vremea în care se arăta să steaua. Apoi i-a trimis la Betleem și le-a zis: duceți-vă de căutați cu deamănuntul pe prung și când îl veți găti, dați-mi și mie de știre. După ce au ascultat pe împăratul, magii au plecat și iată că steaua care o văzuseră în răsărit mergea înaintea lor până ce a venit și s-a oprit deasupra locului unde era pruncul. Când au văzut ei steaua, s-au umplut de bucurie. Au intrat în casă, au găsit pe pruncul cu Maria, mama lui, s-au aruncat la pământ și i-au adus daruri, aur, smirnă și tămâie. Sunul e sărbătoarea vestilor bune, dă și tu o veste bună de Crăciun. Crăciunul e sărbătoarea împăcării, fii pregătit să ieși de Crăciun. Crăciunul e sărbătoarea bucuriei, pentru fie bucurie pentru cei din jur de Crăciun. Crăciunul e sărbătoarea cadourilor. Fie o binecuvântare pentru familia ta. Crăciunul e sărbătoarea Domnului Iisus. Primește lumina Lui în inima ta și vei avea un Crăciun cu adevărat fericit. Mulțumim copilașilor, mulțumim liderilor, mulțumim Domnului, mulțumim părinților, mulțumim tuturor pentru această sărbătoare. Este o sărbătoare pe care, așa cum au spus ei, Domnul Iisus ne-a prilejuit-o. Și în câteva cuvinte
Aș vrea să vă spun puțin din semnificația acestei sărbători. Ultimii copilași au avut câteva versuri care vorbeau de semnificație și apoi aduceau o aplicație. În același gând, aș vrea să vă spun că această sărbătoare desfințează extraordinar de multe minciuni. Crăciunul este o sărbătoare care ne întărește credința și una care aduce dovezi de netăgăduit pentru credința noastră. De exemplu, nu v-ați întrebat vreodată dacă există Dumnezeu? Credeți că există Dumnezeu? Wow! E mare lucru să poți crede că există Dumnezeu. Dar știți că sunt foarte mulți oameni în jurul nostru care nu cred că există Dumnezeu? Ei bine, sărbătoarea Crăciunului tocmai asta face. Desfințează minciuna asta că nu există Dumnezeu. De ce? Pentru că la această sărbătoare, Domnul Iisus însuși Dumnezeu, a venit să locuiască între noi. De exemplu, vreau să vă întreb, credeți că există Esti? Există o Esti? Unde că nu e aici? Eu nu o văd. Nu este. Există? Titus, cum face Esti? Cum face Esti? Așa, da? Întotdeauna ea așa arată când... Deci există Esti și totuși nu o vedem. Ei bine, sărbătoarea Crăciunului ne dovedește că există Dumnezeu. Dacă mii de ani oamenii s-au întrebat oare există sau nu există Dumnezeu, la sărbătoarea aceasta Dumnezeu însuși a coborât între noi. Și oamenii de câte ori se mai întreabă dacă există sau nu există Dumnezeu, voi să le spuneți, există pentru că a venit printre noi. Domnul Iisus este Dumnezeu și a locuit între noi. Dar știți, unii oameni spun, eu totuși cred că există Dumnezeu, dar este un Dumnezeu mare care e acolo în sus, în cer, departe de noi și pe El nu-L interesează viața noastră. El a creat pământul acesta, da? Și ca o mașină pe care a creat-o, i-a dat drumul, ea funcționează, universul ăsta merge, pământul se învârte și de aceea avem zi și noapte și din nou zi și din nou noapte și axa lui se mai apleacă și de aceea față de soare avem vară și avem iarnă și Dumnezeu e un creator măreț, într-adevăr există, dar e undeva acolo departe și El a dat drumul la pământul ăsta să se învârtă. Și de acum nu-l mai interesează. Ce îl interesează pe Dumnezeu de un mic copilaș din România sau părinții noștri sau lumea noastră? E bine, sărbătoarea Crăciunului desfințează și minciuna asta că pe Dumnezeu nu-l mai interesează oamenii. Pentru că la Crăciun El a lăsat cerul să vină să ne vorbească. El a intervenit între noi. Și asta înseamnă că dacă noi astăzi ne rugăm, Dumnezeu poate să intervină. Alții spun, da, chiar dacă a venit odată, nu știm dacă mai poate să revină. Ei, tocmai, dacă El a putut să străbată cerurile și să vină pe pământul nostru și după aceea s-a înălțat din nou la cer, credeți că îi va fi greu să mai vină odată, să mai revină? Ei bine, dragii mei, Crăciunul ne arată nu doar că există Dumnezeu, a venit între noi, ci ne arată faptul că îi pasă de noi, că El poate să intervină și de aceea când ne rugăm, noi credem că El ascultă rugăciunea. El nu este un creator care îi departe, a creat lumea asta și a lăsat-o să meargă mai departe. Vouă vă place să vă jucați cu Lego? Da? Aveți Lego? Ați construit ceva din Lego? Ia ce ziceți dacă ați construit voi din Lego un oraș? Cu bază de poliție, cu polițiști, cu hoți, cu mașini de poliție, cu girofare, cu asta. Și v-ați uitat la Lego și i-ați auzit pe oamenii de acolo din Lego spunând nu există niciun creator. Noi suntem din întâmplare aici. Și dacă există, El nu mai poate să intervină. Nu mai poate să facă nimic. Ne-a creat orașul și de acum noi trăim mai departe. Credeți că ar fi corect? Nu. Nu e așa că voi aveți oricând puterea să luați o piesă
și s-o mutați, nu? Să mutați toată baza de poliție, dacă vreți. Să faceți mașina bucățele și să faceți altă mașină, nu-i așa? Sau dacă prindeți un hoț, să-l păcați la închisoare, nu? Voi, ca și unii care ați creat legul ăla, voi puteți să interveniți oricând și să schimbați ceva. Bine, dragii mei, la fel, Dumnezeul nostru este Cel care ne-a creat pe noi și a creat lumea asta și oricând poate să intervină din nou. Oricând, și vă dați seama ce e în sufletul lui Dumnezeu, ce e în inima lui, când oamenii spun, nu mai poate Dumnezeu să facă nimic, nu mai intervine El în viața mea. De aceea, noi suntem dintre aceia care credem, nu doar că există Dumnezeu, ci că El ascultă rugăciunea, că El poate să intervină. E dovada, sărbătoarea Crăciunului e dovada de netăgăduit, nu numai că există Dumnezeu, ci că El poate să intervină, El poate să răspundă rugăciunilor. El ce a promis împlinește. Dar după aceea se mai naște o întrebare. Oh, poate că există Dumnezeu și poate că Dumnezeu poate să intervină între noi, dar cu siguranță intervine în jurul nostru, n-are El nimic a face cu inima mea sau cu situația mea personală, cu starea mea personală. Știți ce ne mai arată Crăciunul? Ne arată faptul că Dumnezeu poate să locuiască într-un om. Vă dați seama, Marele Dumnezeu poate să locuiască într-un om. Care a fost prima ființă în care a locuit Dumnezeu? Hai să ne mai gândim. În cine? Cine a venit îngerul și a spus, binecuvântată ești tu între femei? Maria, de ce? Pentru că Dumnezeu a hotărât să se întrupeze și să locuiască în ea. Și este dovada că Marele Dumnezeu poate să locuiască într-un om. Și de atunci, dragii mei, cu toții suntem chemați să luăm aminte la lucrul acesta. Noi putem să-L avem în inima noastră pe Dumnezeu. Nu doar un Dumnezeu distant, nu doar un Dumnezeu care lucrează în alții, ci un Dumnezeu care să fie în inima ta. Un Dumnezeu personal. Când ați recitat acele versete extraordinare pe care Matei le-a spus, cineva a spus pe aici, pe undeva, că El a venit, pe El îl cheamă Iisus și de ce îl cheamă Iisus? Pentru că, spune, va mântui pe poporul Lui de păcatele sale. Da, Dumnezeu vrea să locuiască în noi și vrea să locuiască în inima noastră, dar El nu va locui într-o inimă murdară, ci El va dori să curețe acea inimă. De aceea a venit Domnul Iisus să aducă iertare pentru păcatele noastre. Și poate că auzim foarte des de aceste sărbători. E ca un fel de slogan, a venit să ierte păcatele, dar n-aș vrea să trecem superficial pentru asemenea afirmație. Să ai păcatele iertate este cel mai măreț lucru. Nu poate exista sărbătoare. Nu poți să sărbătorești Crăciunul fără să sărbătorești că și păcatele tale sunt iertate. Bunicul meu a fost în cel de-al doilea război mondial. 4 ani de zile a fost pe front. Și să știți că de multe ori în vacanța de iarnă mergeam la el, făcea foc în teracotă, și stăteam și ore întregi ne povestea din război. Cum au stat în tranșee, cum s-au luptat cu rușii, cu nemții, cu o grămadă. Cum au tras, cum au tras alții asupra lor, cum au scăpat, cum au murit unul și altul în stânga lor, în dreapta lor. Sărăcia, zile întregi fără mâncare, fără apă. Cum au trecut prin iarnă acolo în Rusia, pe frontul de est. Lucruri, ne-au povestit foarte, foarte multe lucruri din război. Și eram fascinat ca și copil. Și când ne punea după aceea masa și ne dădea un soare cu ceapă, noi mai strâmbam din nas. Dar bunicul ne spunea, măi copii, voi știți ce înseamnă să aveți mâncare pe masă? Și noi ne dădeam coate, ziceam, iar începe bunicul cu morala din război, sărăcia și nu știți voi ce viață am avut noi. Și după aceea iarăși ne povestea din război. Și într-o zi bunicul meu a murit. Și împreună cu verișorii m-am dus să facem curat.
și am găsit jurnalul lui de rugăciune. Și mă gândeam, wow, hai să-l citesc, să-mi amintesc din copilărie de poveștile alea din război, că cu siguranță în jurnalul lui a scris multe lucruri, mulțumiri, cum l-a salvat Dumnezeu din război și din armată. Și știți ce am descoperit? Că nu prea erau multe motive din astea, ci cele mai multe motive de mulțumire ale bunicului, știți care erau? Că i-a iertat Dumnezeu păcatele. Scria acolo și își dădea seama ce ar fi însemnat viața lui, ce s-ar fi întâmplat cu el dacă nu i-ar fi iertat Dumnezeu păcatele. Nu doar grozăvia războiului, ci o eternitate, o veșnicie în iad. Dragii mei, cel mai mare lucru pe care l-a făcut Domnul Iisus pentru noi a fost să moară la cruce pentru noi și să ne ierte păcatele. Sărbătoarea Crăciunului de aceea este așa de dragă nouă, pentru că, hai să recapitulăm, ne dovedește că există Dumnezeu. Ne dovedește că Dumnezeu nu e undeva departe în cer, ci un Dumnezeu care intervine în creație, intervine în viața noastră. Este un Dumnezeu care vrea să vină în inima ta și să-ți ierte păcatele. Poți avea încredere în Dumnezeu? Și acum m-aș întoarce spre părinți. De câte ori poate n-aș citi Biblia și ați spus promisiunile lui Dumnezeu prea frumos ca să fie adevărat și pentru mine? Dar, dragii mei, sărbătoarea aceasta, tocmai asta ne comunică, că Dumnezeu este gata să vină să vorbească inimii tale. În mod autentic să trăiești sărbătoarea iertării păcatelor tale, a siguranței vieții veșnice, a faptului că tu, în inima ta, în mod personal, ai un Mântuitor. Tot ce a promis, Dumnezeu a împlinit. Credeți că nu poate să împlinească și pentru situația dumneavoastră, și pentru familia dumneavoastră, și pentru viața dumneavoastră? Mă rog Domnului ca această sărbătoare să fie cu adevărat sărbătoare, pentru că ai trăit ce înseamnă să ai păcatele iertate, ce înseamnă să ai un Mântuitor. Amin. Dragi părinți, dragi bunici, frați, surori, mulțumim pentru răbdarea care ați avut-o cu noi și nădăjduim că momentele acestea, care au fost câteva minute, au fost de folos pentru sufletul dumneavoastră și n-au fost momente pierdute. Sunt sigură că ați fost atenți la mesaj și la tot ce s-a spus și cred că veți lua la inimă tot ce ați auzit în seara aceasta. Mulțumim că v-ați bucurat de noi și sunt sigură că vreți să ne mai auziți. Și unii chiar ne-ați filmat și vreți să vă mai uitați la noi și să ne auziți. Vă dăm ocazia să ne mai auziți joi seara. Joi seara vom fi împreună cu copiii aici, așa că ne bazăm pe dumneavoastră părinți să-i aduceți și vrem ca împreună cu toată biserica să aducem vestea aceasta bună. Părinții care cred că copiii nu pot ajunge, vă rog să ne spuneți la sfârșit, dar ne-am bucurat din toată inima să putem să slujim așa împreună și în biserică, joi seara. Acum, dacă am început cu rugăciune, vrem să și sfârșim cu rugăciune și vrem să-i mulțumim lui Dumnezeu că îi pasă de noi, vrem să-i mulțumim că ne iubește și ne-a arătat lucrul ăsta prin faptul că și-a lăsat tot în cer și a venit aici pe pământ ca un copil sărac, într-un grajd, și toate astea pentru noi, pentru că ne-a iubit, pentru că ne iubește și pentru că îi pasă de noi. Și pentru asta vrem să-i mulțumim în seara aceasta și să-i mulțumim și pentru copilaș. Și dacă sunteți mulțumiți și dacă, și cred că aveți încredere, dacă i-ați lăsat până acum cu noi, aveți încredere în noi,
Vă rugăm să-i lăsați și din ianuarie, când vom începe, să-i aduceți din nou împreună și acolo unde poate noi nu ne dăm seama, nu știm, așteptăm sugestii din partea dumneavoastră, așteptăm să veniți, să vorbiți cu noi, să ne spuneți ce am putea să îmbunătățim. Vrem din toată inima ca acești copii să crească cunoscându-L pe Dumnezeu, să crească mergând pe calea lui Dumnezeu. Asta e dorința noastră și cred că și dorința dumneavoastră ca și părinți. E ca acești copii să crească în primul rând iubindu-L pe Dumnezeu. Și dacă îl iubesc pe Dumnezeu, toate celelalte sigur vor veni în viața lor. Tot ceea ce e de trăit pe acest pământ va fi binecuvântat dacă îl vor avea pe Dumnezeu. Încă o dată vă mulțumim în numele liderilor pentru încrederea pe care ne-o acordat și am vrea din nou să ne rugăm și aș vrea să rog pe fratele Ciuraș să ne conducă în rugăciune. Acum vă rog să nu vă grăbiți, liderii au pregătit ceva, nu-i neapărat cât de mâncat, cât vrem să avem părtășie împreună cu dumneavoastră, așa că vă rugăm să poftiți.